Salut pe tot! Am văzut niște video care un boschetar, să zic așa, că vorbește pentru fratele meu, Dani Mocanu. Nu știu cum o zice pe ăsta, Țancu, cum dracul, nu am văzut niciodată în viața mea pe ăsta, undeva, nici, nu cunosc, dar am văzut mult și are un gură prea mare. Știi cum zicem noi albanezii? Cât vorbești mult de la gură, te mănânce curul. Dacă te mănânce curul, este prea greu, să știi. De ce? Dani Mocanu este fratele meu și este șmecher. Și ăsta are loc la toți șmecherii. De ce? A lăsat prea mare respect. Tu, Țancu, cum te cheamă pe tine, pula mea, nu știu, ai grijă ce vorbești. De ce? O să te fac eu, albanezul, să nu ieși și din casa ta în România, să nu te duci, nu afară din România niciodată. Nu poți să cânti nici la Europa, nici la Grecia, nicăieri. Stai în banca ta, închide ăsta pizda, închide. Dacă nu închid, o să te închid eu cu frații mei. Ai ascultat